Salutare! Astăzi vreau să vă prezint ce modificări are Dacia mea. Este o Dacia 1310 Sport din 82. Deci avem asta. Avem de la oglinzi, de la faruri rossi. Avem niște cauciucuri duble, albe. Mașina era roșie. Am pasat componentele de la asta. Toate niște componente. Aceasta este mașina. Niște componente am salvat. Roșii. Deci aici am pus tatuaj. Spatele e motosport. Pe București. 34 www. Tot am păstrat roșu. Interiorul. Volan pe dreapta. Să urcăm. Și haideți să facem un test drive. Pornire ca la Dacia. Este modelul sport. Adică merge foarte tare. Foarte tare. Cum vrem. Mi-am băgat o soft acum de aia. Acul din bord nu merge. Nu vă luați pe el cu 20 de km mai mult. Și dăm tare. Na. Și aceasta este Dacia. Ei au fost roșie, acum am văzut-o, mai este un pic de componente. Mașina mai este obosită, dar mai ales aici era daună. Vedeți, vede un pic de roșu. I-am băgat o culoare, dar arată impecabil. Hai, v-am pupat, eu sunt copilul gaming și m-am apucat de vloguri.